FCSB, campioana României contra campioanei Israelului, Maccabi Tel Aviv, în prima manșă din preliminariile Champions League. Suntem în turul al doilea. În primul tur, FCSB a trecut de campioana din San Marino, Virtus, cu 11-1 la general, fără îndoială însă că în fața campioanei din Israel va fi un examen infinit mai dificil. Da, două super campioane, pentru că și FCSB și Maccabi Tel Aviv au cucerit Supercupa în țările lor în debutul acestui sezon și vedem pe ecran echipa trimisă de Elias Haralambous pentru FCSB. Minge trimisă pentru Zahavi. Eran Zahavi, fenta lui Zahavi, șutul lui Zahavi. Mingea se duce pe lângă poarta lui Târnovanu și este prima execuție de acest gen, primul șut al acestei partide, care îl are prin plan pe Eran Zahavi, cum spuneam, cel mai mare marcator din istoria națională a Israelului. Are 35 de goluri marcate în 74 de meciuri pentru Israel. Ștefănescu pentru Alexandru, o prelungire către Daniel Popa. Din nou Ștefănescu a curs bine acest atac al lui FCSB. Cu o lansare acum a lui Olaru pentru Băluță. Băluță este în careul lui Maccabi. Băluță și primul șut al lui FCSB pe spațiul porții adverse în acest meci. Mingea recuperată de șut. Încearcă diagonala către Băluță, dar mingea este mult prea scurtă. Tot Olaru recuperează. Daniel Popa în stânga pentru Băluță. De multe ori aici Băluță a avut oportunități. Băluță pentru șut. Mai departe pentru Radunović. Vine centrarea pe jos a lui Radunović. Ocazie mare pentru FCSB. Daniel Popa însă trimite pe lângă. FCSB reușește să fie tot mai prezentă în careul lui Maccabi Tel Aviv. Kanikovski pasează lui Ado. Ganezul înaintează către careul lui FCSB. Zahavi! O poziție bună pentru Eran Zahavi, însă balonul se duce peste poarta lui Târnovanu. O pasă trimisă pentru Ado. Prelungire frumoasă a lui Ado. Continuă acest atac al lui Maccabi. O situație de superioritate numerică la această centrare. Maccabi a adus 4 jucători în careul lui FCSB la această fază. Din fericire însă, Cohen a trimis pe lângă poarta lui Târnovanu. Deviere pentru Radunović. Radunović a continuat cu Băluță. Pătrunderea lui Băluță. Băluță în continuare. Șutul lui Băluță. Acesta a pasat pentru șut. Daua continuă cu Radunović. Radunović pentru capitanul Olaru. Radunović încearcă pentru Băluță. Băluță! Șutul lui Băluță a fost deviat în corner de Shlomo. Ce intervenție a fundașului de la Maccabi. Shlomo l-au blocat în ultimul moment pe Alex Băluță, dar remarcabilă pasa lui Risto Radunović pe culoar. Iată, vedem momentul cât de bine vede acel culoar pentru Băluță și vine șutul. Crețu, curajos, a băgat acolo capul, a trimis mingea pentru Băluță. Ștefănescu. Diagonala lui Ștefănescu și este intervenția lui Mișpati la lovitura de cap a lui Miculescu. Cea mai bună fază de fotbal a lui FCSB de până acum în acest meci, cu centrarea perfectă a lui Ștefănescu și reluarea cu capul de vârf adevărat a lui David Miculescu. Cât de bine a trimis David Miculescu mai devreme, dar Mișpati a intervenit în ultimul moment și păstrează acest scor de 0-0. Ștefănescu scurt pentru Băluță. Din nou mingea la Ștefănescu. Vine centrarea către Adi, șut singur acolo. Scoate din nou Mișpati. Cât de inteligent a trimis cu capul șut, însă a respins portarul lui Maccabi. Iar acum faza se încheie cu lovitura de cap a lui Daua. Două mingi foarte periculoase trimise de cei de la FCSB. Acum vedem reluarea cu capul a lui Șut, cel care în sezonul trecut, în primăvară, marca un gol extraordinar cu capul pe terenul celor de la Farul. O pasă a lui Darius Olaru pentru Alex Băluță. Din nou spațiu de manevră pentru Băluță. Băluță! A încercat o nouă execuție cu interiorul la colțul lung, dar n-a ieșit această minge a lui Alex Băluță. 6 goluri marcate de el în prima ediție de campionat disputată în tricoul lui FCSB. Băluță deocamdată a fost marcator în actuala stagiune în preliminariile Champions League. Și iată, imediat s-a văzut spațiul lăsat acolo în defensiva lui Maccabi.
Continuă însă Băluță. Băluță evită doi jucători de la Maccabi. Băluță în continuare, irezistibil. Băluță scoate pentru finalizarea încercată de Ejuma. Ejuma însă a fost blocat de un adversar. Frumoasă, foarte frumoasă această pătrundere a lui Băluță. Dar ce pătrundere a avut Băluță. Iată din nou pe Ejuma, care ratează acea intervenție. A fost în Ghezana. Și Ado! Până la urmă este gol! Gol marcat de Maccabi, este golul noul intrat, Nir Biton. Decarul, care tocmai ce a fost introdus pe teren, reușește să înscrie pentru campioana Israelului. A fost o greșeală a lui Nghezana, care nu a reușit să intercepteze acel balon, s-a expus, s-a eliminat din centrul apărării. Și de aceea intervenție ratată a lui Nghezana au profitat jucătorii de atac al lui Maccabi. Nir Biton este cel care marchează, un fotbalist care a jucat și pentru campioana Bulgariei, Ludogorets. Chiriche și la marginea terenului încurajează pe colegii lui. Și trebuie... Sunt doi jucători Biton la Maccabi. Dan Biton este marcatorul. Iată aici pătrunderea foarte bună a lui Ado, apoi intervenția lui Târnovanu și finalizarea lui Dan Biton. Agenții Mossad și-au făcut imediat apariția lângă banca tehnică a celor de la Maccabi, pentru că s-a aruncat cu apă după marcarea golului de către Maccabi. Cum vine mingea la Darius Solaru. Se luptă Băluță cu Asante, mai departe pentru David Miculescu. Darius Solaru, capitanul FCSB-ului, este cel care va trimite această minge în careu. Minutul 75, 1-0 pentru Maccabi. Vine centrarea, gol! FCSB! Dawa este cel care aduce fericirea în tribunele stadionului din Ghencea. În urmă cu 2 ani, tot într-un astfel de tur 2 preliminar, Dawa reușea să marcheze împotriva lui Sabur Taro. Acum marchează împotriva lui Maccabi Tel Aviv. Exact ce spuneam, FCSB a reacționat extrem de repede, pentru că jocul arăta foarte bine și iată, din fază fixă, Dawa reușește să trimită în poarta lui Mișpati, care în cele din urmă este învins în această seară după încercările repetate ale lui Băluță și Adișut. Joiskim Dawa, foarte bun în jocul aerian, mai ales în aceste faze ofensive, cât de bine se înalță acolo și deviază această minge cu capul. Nimic de făcut pentru portarul Mișpati, a fost o centrare impecabilă din partea lui Darius Solaru și finalizare a lui Joiskim Dawa, care marchează din nou în cupele europene pentru FCSB. Este primul lui gol din acest sezon, dar cum spuneam, el a mai marcat în stagiunile trecute. Și atunci, împotriva lui Saburtalu, a reușit să marcheze cu capul. Radunovic pentru David Miculescu. El a fost cel care a scos faultul din care a venit și acel moment fix. Malcolm Ejuma pentru Ghezana. În imagine am avut-o pe soția lui Joiskim Dawa, cel care a marcat mai devreme. Iată această pădure a lui Miculescu. Acum îl vedem pe Băluță. Băluță scoate mingea pentru Crețu. Crețu o continuare cu Ștefănescu. Ștefănescu este închis, trebuie să întoarcă pentru Baba Al-Hassan. De la Al-Hassan la Nghezana. Iar de la acesta la Radunovic. Momente bune pentru FCSB. O pasă pentru Băluță. Continuare pentru Radunovic. Radunovic! Central lui Radunovic. Și este o ratare uriașă a lui Băluță. Cum au putut rata cei de la FCSB? Ejuma s-a aflat și el acolo și el a atins mingea. Ștefănescu s-a aflat și el în careu. Băluță, Ștefănescu, Ejuma, toți s-au aflat bine poziționați. Însă centralul lui Radunovic n-a găsit o finalitate. Da, a fost Ștefănescu cel care a reluat din fața lui Băluță și apoi prelungirea în afara terenului a lui Ejuma. Același executant ca și în faza golului, Darius Solaru, și această lovitură liberă va fi executată de el. Minge înălțată de Darius Solaru. Este Mișpati și un balon respins în corner, dar este semnalizat un offside. Dawa
din nou a încercat să dea lovitura așa cum a făcut-o la faza golului de mai devreme. Iată-l pe Mișpati ieșind, a fost reluarea lui Musi și poziția neregulamentară în care s-a aflat Daua. Olaru încearcă să-și facă un color pentru centrare. Centrarea lui Darius Olaru și... Ce ratare a lui Alexandru Musi! Musi aproape să fie din nou erou pentru FCSB, atât de aproape de golul carierei sale, golul care ar fi adus victoria în fața campioanei Israelului. Centrare senzațională din partea lui Darius Olaru și ratare uriașă a lui Alex Musi. Nu a ajuns Musi la această minge trimisă excelent de Darius Olaru cu piciorul stâng pe bara a doua. Iată cât de aproape a atins acea minge, dar nu a redirecționat-o pe spațiul porții. Da, Musi, iar Maccabi Tel Aviv a tot tras de timp pe parcursul acestei reprize secunde, o atitudine de echipă mică din partea campioanei Israelului. Radunovic, minge care nu ajunge la el, recuperează Baba Al-Hassan. Al-Hassan în continuare, pasă pentru Miculescu. Miculescu! Șutul lui a fost deviat de Shlomo și reținut de Mișpati. Miculescu are un șut extrem de puternic cu piciorul stâng. Acum însă mingea deviată de Shlomo i-a făcut soarta mai ușoară lui Mișpati. Vanoverim a pasat. Mai sunt câteva secunde până la expirarea celor 8 minute de prelungiri. Să vedem dacă FCSB va mai avea timp pentru un ultim atac. Târnovanu cu această degajare. Nu! Se încheie această partidă după 8 minute de prelungiri pentru repriza a doua. FCSB și Maccabi Tel Aviv termină la egalitate. 1-1 este a noua egalitate între o echipă din România și una din Israel în 20 de înfruntări în cupele europene. A fost o evoluție mai convingătoare din partea campioanei României față de ce a arătat în partidele din Superliga. Sperăm ca săptămâna viitoare FCSB să obțină calificarea la Budapesta în turul 3 preliminar din Champions League, după modelul pe care l-a brevetat anul trecut în preliminarii naționala României în compania Israelului.